Injectarea cu toxină botulinică, sau mai frecvent spus botoxul, este una dintre cele mai populare proceduri non-chirurgicale pentru tratamentul ridurilor și liniilor de expresie. Procedura presupune injectarea toxinei botulinice la nivelul mușchilor răspunzători de ridurile de expresie, respectiv ridurile de încruntare, de mirare sau ridurile din jurul ochilor. După stabilirea și marcarea punctelor de injectare, medicul va efectua procedura, iar ulterior pacientul își poate relua activitatea obișnuită imediat. Cu toate acestea, există câteva recomandări. Minim 4 ore se recomandă statul în poziție verticală a capului, dormirea cu fața în sus în prima noapte post-procedură, nu masați, nu apăsați și nu aplicați machiaj în primele 24 de ore, evitați efortul fizic intens, sauna, expunerea la soare și utilizarea produselor cu acizi, retinoizi sau orice alt produs care poate irita pielea timp de cel puțin 72 de ore după procedură. Deși botoxul este în general un băiat bun, pot exista unele reacții adverse precum roșeață sau umflături la locul injectării, dureri de cap și rareori căderea ploapelor sau sprâncenelor, reacții alergice și hematoame. Efectele miraculoase ale botoxului pot dura între 3 și 6 luni în funcție de metabolismul individual și de zona pe care ați ales-o pentru tratament. Pentru a vă asigura că sunteți pe drumul cel bun și a identifica potențialele contraindicații, consultați-vă cu un medic specialist. Și nu uitați, frumusețea vine din interior, dar un mic ajutor extern nu strică niciodată.